Vara aceasta a însemnat pentru 70 de copii din centrele protecției copilului Olt întâlnire cu arta. În fiecare zi, aceștia au reușit să transforme o sală a complexului de zi a micii într-un atelier de creație. Din jocul lor cu hârtie, lipici și culoare a luat naștere adevărate opere de artă. Aceste activități din cadrul atelierului de vară se desfășoară pe perioada vacanței de vară, pe toată perioada vacanței de vară, până pe 31 august și constau în activități recreative, ludice, plimbări, aer liber, deși această vreme caniculară nu prea ne-a permis acest lucru, dar să sperăm că până la sfârșitul vacanței vom face și câteva ieșiri, așa câteva plimbări. Copiii au fost ajutați și de voluntari care au descoperit ce înseamnă să te bucuri de lucruri mici, privind bucuria din ochii copiilor. Cum te-ai decis să devii voluntar aici la DGSPC? Păi, în primul rând, îmi sunt foarte dragi copiii și cred că mă ajută să prind experiență, să mă obișnuiesc de acum cu lucruri cu copiii. Secretul acestor minunății este ușor de aflat. Se pune un strop de copilărie, puțină dăruire, apoi se mai amestecă cu răbdare și talent și se obține o minunăție. Ce tehnică ați folosit voi la ateliere pentru a crea micile? Păi, în primul rând, am avut nevoie de foarte multă răbdare, deoarece aceste biluțe se pregătesc cu foarte multă răbdare și bărcuțele acestea, la fel cu lipici, hârtie creponată. Ați făcut și niște flori? Da, și florile din hârtie glasată, tot cu vază, adică un suport special, tot creat de noi. Ce ai învățat aici la atelier? Să desenez, să pictez. Ce ai făcut aici, pe planșetă? O floare. E prima ta operă de artă? Nu. Ce ai mai făcut? Mai am făcut și niște din cribite, așa de lucru. Ce tehnică ați folosit voi în vacanța asta pentru a realiza toate aceste frumuseți? Răbdarea. Și pentru ca toată lumea să admire munca micuților, a luat naștere ideea unei expoziții. Vom pune punct aceste activități frumoase printr-o organizare a unei expoziții, probabil la Biblioteca Județeană, cu care avem și un parteneriat încheiat și sunt tot timpul deschiși dorințelor noastre. Expoziția va cuprinde și lucrările micilor artiști de la Caracal și Corabia, care nici ei nu au stat degeaba vara aceasta și au realizat alte minunății din hârtie și aracet.